Bună seara și bine v-am găsit la Puterea Cuvântului. Sunt Oana Cătănoiu. Așa cum v-am obișnuit, avem și în această seară candidați la Consiliul Județean pe domnul Marian Nisipeanu, dar și un candidat la Primăria Goicea, domnul Sorin Bondou. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Și o să încep cu domnul Nisipeanu, pentru că este chiar lângă mine așezat la masă. Care a fost parcursul profesional al dumneavoastră până acum? De ce ați intrat în politică și când ați intrat în politică? Bună seara, Marian Nisipeanu este numele meu. Parcursul meu profesional este legat din anul 2005, de când am devenit inginer la SEC Electrificare CFR-SA, timp de 3 ani. După 3 ani de zile am devenit șef de district, am condus o formație de 30 de oameni timp de 6 ani până în 2014 și din 2014 până în prezent conduc 300 de oameni la sucursala Electrificare Craiova. În afară de acest lucru, de-a lungul timpului, am mai dezvoltat două business-uri pe plan personal. O firmă de lucrări de pregătire a terenului cu utilaje de construcții din anul 2008 și o firmă de curățenie de acum 2 ani de zile, de când am obținut un proiect pe fonduri europene făcut de mine personal, care această firmă am dezvoltat-o frumos. Este o nișă care se poate dezvolta în timp, cu seriozitate și corectitudine față de și la fel vreți să dezvoltați și județul nostru, să înțeleg. Județul... Care sunt punctele care vă displac cel mai mult? Ce ați schimba în acest județ? Păi, în primul rând, țin să vă spun că întâmpin o problemă chiar actuală cu forța de muncă la firma de curățenie, unde angajații nu au cu ce să ajungă la Craiova. Transportul în comun din localitățile din județ, unde oamenii își doresc să... Asta, într-adevăr, e o problemă. Am auzit foarte multă lume. Să de muncă la Craiova, nu prea au cu ce să vină. Au câștigat diferite firme licitațiile și nu... Și ce se întâmplă? Nu opresc în anumite comune, sate sau trec foarte rar? În principiu, vă dau un exemplu, la comuna Tezlui, sâmbătă, în circul și duminică. Și uneori oamenii lucrează cel puțin în fabrici. Se pleacă la ora 6, ajunge la 6:30, în Craiova 6:40. Vă dați seama că orice client nu începe la 7. Și asta este o problemă atât pentru cei care fac naveta, cât și pentru copiii care învață în Craiova și iată, stau în comune apropiate de Craiova și nu trebuie neapărat să-și ia ceva cu chirie. Exact, acest lucru vreau să spun, mai referitor la copii, știți că există microbuzele luate pe primării, care nu știu cât își fac treaba acolo pe loc. Adică ce se întâmplă? Sunt foarte, foarte dezamăgit. Copiii vin de la 4, 5, 7, 10 km, vin pe jos, la școală, s-au desfințat școli și sunt foarte dezamăgit din punctul de vedere. Ce altceva ați mai vrea să schimbați în județul nostru, în afară de problema transportului, care cred că... Al doilea lucru, cred că și la noi, în județul acesta Dolj, Doljul ar merita un târg agricol. Un târg agricol însemnând legume, fructe, sezoniere, cum primăvara, ce legume se coc, vara, unde să vină numai producătorii județului și să putem să invităm... Adică să nu mai lăsăm sibienii, să nu mai... Nu, să facem numai cu producătorii locali ai județului și să invităm celelalte județe la târgul nostru personal, al județului. Așa, cred că și târgul ăsta chiar ar putea fi făcut, din punctul meu de vedere, în mai multe etape, cum v-am zis, primăvară, vară, toamnă. Ar putea fi făcut pe planada centrului multifuncțional, unde este o parcare foarte mare, amenajată de Consiliul Județean Dolj și să putem să invităm și producătorii din alte, sau cumpărătorii din alte județe. Eventual și să ne extindem în străinătate, ar fi super. Pentru că avem și la noi, în Dolj, zaibărul, avem legume, fructe, lubeniță, pepeni. Domnul Bondoc știe mai bine, iată că a intervenit, așa cum vă spuneam, este candidat la Primăria Goicea. Nu am terminat cu lista proiectelor, până la urmă sunt foarte multe de vorbit, însă vreau să vă întreb și pe dumneavoastră, care a fost parcursul de până acum și de ce ați ales să candidați la Primăria Goicea? Vreau să fac o remarcă vis-a-vis de ceea ce a spus domnul Nisipeanu.
O chestie extraordinară este această treabă cu produsele agricole. Și este foarte adevărat că în județul nostru există deficiențe mari din punct de vedere al modului în care se achiziționează produsele. Vedem foarte clar ce se întâmplă în Dăbuleni. Noi am susținut de foarte multe ori împreună cu domnul Nisipeanu punctele de achiziții, care sunt foarte importante. Dar prezentarea, pe de altă parte, are și ea rolul ei. Este foarte clar că această organizare pe care vrem să o facem în acest centru multifuncțional este, cred că, o idee excelentă a partidului nostru și a oamenilor care sunt aici. Din punct de vedere al transportului, iarăși pot să spun, da, are dreptate, licențele acestor primării sunt de mult neluate. În momentul de față, nu că nu pot să meargă, chiar nu se mai poate, nu că nu vor să meargă, chiar nu se mai poate, pentru că licențele au expirat. E vari motive, nu știu, habar n-am. Unii dau vina pe ARR, unii dau vina pe șoferi, că unii că n-au atestate, etc. Dar, într-adevăr, este o problemă majoră. N-am reținut ce m-ați întrebat? V-am întrebat cum ați ajuns să candidați la primăria Boicea și de ce ați ales pro-România, iată, încă o întrebare. Aici o poveste lungă. Cred că în decembrie, domnul Stancu, președintele partidului, mi-a făcut o vizită. Mă întorsesem din Suedia, eu am o echipă care lucrează acolo de foarte mulți ani. De fapt, discutasem cu vicepreședintele domnul Stanciu, domnul Octavian Stanciu, și dânsul îmi propusese o colaborare cu ceva timp în urmă, dar le-am zis, domnule, eu am o problemă profesională acum, pur și simplu, nu pot să mă implic într-o chestie politică. Dar ați mai fost politică. În politică înainte de Pro-România? Da, am mai avut o tentativă prin 2012. Eu am candidat din partea Partidului Național Liberal atunci și, din păcate, la momentul respectiv, cred că nu prea era momentul ca noi să începem un proiect politic. La momentul acela era, nu, el nu se numea PNL, se numea PDL, nu? Partidul Democrat Liberal, da. La momentul acela chiar nu era momentul unei implementări, să zic așa, proiectelor mele pe programele PNL-ului și ale PSD-ului. Iar atunci chiar am fost foarte supărat pe această chestie, pentru că oamenii au ales în momentul acela, de fapt, un om care nu realizase nimic, nu făcuse absolut nimic în comunitate, pe lângă niște proiecte clare, viabile și pe cele pe care vreau eu să le implementez în comună. Acum au trecut ani, lucrurile, fiecare și-a făcut treaba lui, eu mi-am continuat partea mea privată, sunt de meserie inginer, ca să fac și o mică prezentare în momentul ăsta. Sunt inginer electrotehnist, am terminat în 1991, am funcționat foarte mult timp pe acea chestie pe care se făcea în Craiova, era încă All-Situ la vremea respectivă, am asistat la toate proiectele pe care le-a avut All-Situ, apoi ulterior s-a desfințat, a devenit DU, care și-a refăcut absolut toate punctele din fabrică, adică s-a schimbat de la vopsitorie până la escadeuri, vorbesc de depozitare, s-a schimbat cam tot. A fost un proiect frumos la care am participat pe de-a întregul, dar apoi am început un alt proiect mult mai mare. Am fost angajat de firma Metro, după la întoarcerea mea din Statele Unite, după ce am avut o bursă în Trenton pentru partea de dezvoltare și management al companiilor, care fusese, de fapt, invitat de DU la această problemă. Dar s-a întâmplat ca DU să renunțe apoi la fabricarea mașinilor în România și a revenit Fordul, dar eu nu mai eram acolo când își luaseră la revedere. După atâtea locuri în care ați fost, în care ați lucrat, atâtea culturi pe care le-ați cunoscut, iată că ați ales primăria Goicea. Este simplu și asta de explicat. Deci eu am dezvoltat această companie privată a mea din 1991. Deci eu n-am renunțat niciodată, chiar dacă eu am lucrat o perioadă la DU. Ulterioara perioadă pe care eu am făcut-o atunci, în 1999, până în prezent, deci compania mea a funcționat în relații contractuale cu companiile cu care am lucrat. În mod special, Metro Cash & Carry, Real Hypermarket, Carrefour. Deci noi am fost cei care am făcut cele 50 de magazine în toată țara. Acum, compania mea, sigur, a avut rolul ei și partea ei de acțiune acolo. N-am făcut noi toate, vă imaginați că am făcut noi tot realul. Noi ne-am ocupat în general de achizițiile, tot ceea ce își doreau în general buyerii și directorul operațional și noi puneam în operă. Adică cei dânsi doreau să materializeze în proiect, noi aduceam de prin toate meleagurile lumii și le puneam în operă. Că e vorba de departamentul de carne, departamentul de
nu știu, de fitting în general, așa se numea, aranjament în cadrul magazinului. Inclusiv rafturi, inclusiv tot ce există într-un magazin universal. Ce vă propune să faceți la Goicea, dacă sau când veți ajunge primar? Doamne, eu am găsit o comună nu săracă. Este vorba despre o comună cu mari probleme din punct de vedere al sărăciei. Adică oamenii au ajuns în momentul de față să muncească pe nimic, pur și simplu. Nu se mai găsesc locuri de muncă. Și bănuiesc că fără contracte de muncă... Fără contracte de muncă, nu mai vorbesc că există în comună chiar și investitori pe care eu sunt foarte supărat, pentru că deși nu înțeleg că, de fapt, investițiile pe care le fac acolo trebuie să fie făcute cu singurul scop de a aduce valoare adăugată, pentru că vorbim despre școală, vorbim despre instituțiile, dispensarul medical, vorbim despre primărie, despre oamenii care se ocupă în mod special de problemele astea. O problemă mare, iar în toate comunele, nu doar în Goicea, este faptul că tinerii migrează către orașe, către alte țări și așa mai departe. Cum credeți că ați putea păstra tinerii în comună? Dacă nu monopolizez discuția și, și putem să vorbim, sigur, se pot aduce multe îmbunătățiri. În momentul de față, eu consider că singura lor șansă este ca, din punct de vedere antreprenorial, nu știu, mulți oameni să fie ajutați. Ajutați pentru că noi, în momentul de față, primim foarte multe fonduri europene. Eu sunt beneficiarul a câtorva exemple pe care le-am și dovedit că se pot realiza. Între timp, deci familia mea a realizat un ansamblu foarte frumos în Râmnicu Vâlcea, mi-a făcut o pensiune agroturistică, care este mândria mea și a familiei mele. Avem o grămadă de oameni care acolo, într-o comunitate de munte unde nu exista nici vântul, poate nu ne găsea, nu mai vorbesc de oameni, și pe care am dezvoltat-o cu timpul și au ajuns ca lucrurile să arate cum arată în momentul ăsta. Apoi eu chiar în comunitate în Goicea am încercat să fac exact despre ceea ce discutam cu Marian Nisipeanu, adică achiziții de fructe și legume. În acest scop am făcut o hală de 600 de metri pătrați, tocmai în acest scop. Acest scop care s-a dovedit de fapt inutil, pentru că nimeni de acolo, vorbesc de cei care ar fi trebuit să se ocupe în mod special de această poveste, povestea antreprenorului și a faptului că are de făcut ceva, adică să facem contracte cu oamenii, să vedem, dumneavoastră, dumneavoastră pune roșii, dumneavoastră pune castraveți, dumneavoastră, noi le strângem, facem un grup de producători și le vindem acolo unde trebuie. Uitați, concernele astea niciodată nu o să se lege de țăranul român, pentru că n-are cum. Nu poți să te duci cu 2 kg de roșii la antreprenor să-i spui că n-ai de vânzare. Va trebui să vii cu o cantitate, măcar una relativ consistentă. Nu te poți duce cu 10-15 kg de roșiile, să spui că trebuie să le vinzi pe taraba lui. Acolo trebuie să fie contracte de tone, poate chiar sute de tone. Și atunci cade foarte bine ideea lor. Domnul Nisipeanu este și secretarul general al Pro-România Dolj și vreau să vă întreb cum s-a desfășurat până acum campania în timp de pandemie, având în vedere că nu v-ați putut apropia atât de mult de oameni. Țin să vă zic că campania electorală noi, Pro-România Dolj, am desfășurat-o într-un mod elegant, în târguri, door-to-door, din poartă în poartă, am stat de vorbă cu oamenii, le-am explicat ce vrem să construim. Și care a fost reacția lor în momentul în care le-ați prezentat aceste proiecte? Vreau să vă zic ceva și în mediul nostru rural, la oamenii sunt scârbiți de politică. De ceea ce se întâmplă? Sunt dezamăgiți. Singura speranță, vă spun sincer și constat în mediul rural și o pun în Ponta. Deci este iubit domnul Victor Ponta, chiar este iubit în mediul rural. Am mai rămâne să, cum am comunicat noi cu ei, să le aducem la cunoștință sigla partidului. Deci eu sunt plăcut surprins că în mediul rural Pro-România vine cu oameni noi. Vine cu oameni, 80% dintre candidații Pro-România sunt oameni care nu au mai candidat până acum. Oameni nepătați, politic, cu alte cuvinte. Nu vă zic că din cei 86 de candidați care avem noi la nivelul județului Dolj, 45 au vârstă sub 50 de ani. Deci, noi venim și cu oameni tineri. Care ar fi avantajul? Că acum poate să spună cineva că ar fi un dezavantaj lipsa experienței la oamenii tineri. Pe de altă parte, vin cu vederi noi. Vă spun sincer, oamenii care avem noi candidați vin cu dorința de a face și dorința de a nu mai continua ceea ce se întâmplă de ani mulți în Dolj. Ani mulți și vreau să vin și cu un exemplu. În fiecare primărie
De exemplu, dau exemplu primăria Dăbuleni. Stam de vorbă cu domnul candidat al nostru, domnul Drăgoi, când el a mai fost primar într-un mandat anterior, când a plecat din primărie, erau 70 de oameni angajați. Acum, primăria Dăbuleni are 130 și ceva de oameni. Deci s-a dublat numărul de angajați. Eu nu zic că trebuie să oamenii să nu aibă locuri de muncă. Dar dacă dumneavoastră vă uitați într-o comună... Spuneți că sunt mai mulți decât sunt mai mulți. Ar mergeți într-o să comună, fie. Mergeți într-o comună, o să constatați că nici șanțurile nu sunt curățate. Deci pentru mine e o dezamăgire totală. Șanțurile pline de gunoaie. Cu alte cuvinte, sunt mulți, dar ineficienți. Ineficienți. Trebuie, oamenii care sunt de primărie trebuie să organizeze pe cei văd de la că iar este o problemă care vă deranjează pe dumneavoastră atât ca cetățean, cât și ca posibil președinte al Consiliului Județean, spre exemplu. Da, vicepreședinte, sau vicepreședinte. O problemă care vă deranjează foarte mult este mizeria, atât din oraș cât și din județ. Dureros. Ce soluție ați găsit? Dureros. Pentru că, iată, sunt gropi de gunoi al căror miros ajunge până în centru. Dureros. Și vă și zic acum iar o chestie foarte importantă referitor la gunoaiele și o să ridic mingea la filou domnului candidat la Boicea, o să ne spună un proiect care îl are în legătură cu tot ce înseamnă deșeuri. Iarăși discutat și paradiscutat în... Exact. Ce fac de obicei locuitorii din mediul rural cu deșeurile? Că știm toți, le ard în curte. Nu. Stați să vă zic eu ce fac. Vă zic eu imediat. De obicei. Sau vin și le aruncă la marginea pădurii. Ce se întâmplă? La nivelul județului Doș există o firmă cu un nume. Au făcut contracte la nivelul județului Doș cu toate primăriile să colecteze gunoiul de la locuitori. Eu nu înțeleg de unde vine diferența asta. La Ișanița este 13 lei, la Dăbulene 9 lei și vă spun de persoană. Ceea ce pentru mine e surprinzător. Ei, de o persoană, dai un singur tombăgăn și celălalt lângă care are 4 persoane, dă 9 ori 4, 36 de lei și are tot un singur tombăgăn. Unde este egalitatea? De aceeași dimensiune? Aceeași dimensiune. Adică în Craiova sunt dimensiuni diferite. Deci, pentru... Există diferență. Nu vă zic că tot este 3 lei de persoană. De ce diferențele ăștia? De unde vin diferențele ăștia? Și de ce nu-l colectăm selectiv gunoi? Ca și cetățean, ați mers vreodată la primărie, la Consiliul Județean, să puneți această problemă într-o ședință publică? Nu prea vezi cu cine să discutați chestia asta. Nu avem acces să fac. Cred că transparența și felul în care se comunică până la urmă cu cetățenii județului ar trebui să fie unul din punctul la care, nu știu, doamna, probabil principal. Vă mai zic o problemă. Dacă ați observat în comune și ați fost în județ, sunt tomberoane roșii, galbene și albastre, care trebuie să selecteze plastic, sticlă și așa mai departe. Mergeți la tomberoanele astea să vedeți că nu se mai văd de iarbă. De resturi deci menajeră, este... probabil. Nici resturi. Și atunci ce ar trebui făcut? Deci... Că aici ține de educația oamenilor. Doamne, ține de primar, de primar, da. De primar, de viceprimar și de consiliu local. Deci este dureros ce se întâmplă, credeți-mă. Deci în acest moment în Uniunea Europeană există state care importă. De exemplu, Suedia atrage din Italia, Marea Britanie și Franța sute de mii de tone de gunoi. În aceste state, zic eu, foarte civilizate, oamenii au înțeles că acel gunoi este o sursă de venit extraordinară. Noi pentru că poate fi reutilizat. Poate fi valorificat. Exact. Nu neapărat utilizat. Da, și utilizat, pentru că PET-ul, în general, n-ai cum să-l distrugi. Acel PET poți să-l refolosești. Intră la partea de reconstrucție echipamentelor sau a ceea ce poți să faci, un PET, o butelie, o sticlă, dar gunoiul în general poate fi utilizat în varii funcționalități. De exemplu, se poate face gaz, se face biogaz, vorbesc de gunoi menajer, de lemn și metal și astea, acela se reciclează. Dar, în general, gunoiul nu trebuie să fie o problemă pentru un om gospodar, în niciun caz. Ce se întâmplă la noi este strigător la cer, nu suntem nici în Burkina Faso, cred că nu mai găsim asemenea chestii. Am făcut niște fotografii și le-am expus pe Facebook și l-am întrebat pe primar, domnule, dar e rușinos, măcar strânge-le undeva, pune-le grămadă, așează-le într-un fel, pune-o, fă o platformă, pur și simplu, și amenajează. Adică în acest moment, pentru că nu vedem fotografiile la care faceți referire, unde îl depozitează gunoiul? Nu îl depozitează niciunde. Exact. Unde este aruncat? Marian a punctat foarte bine această indolență a oficialităților.
Eu vă pot spune foarte clar că în momentul de față nimeni, absolut nimeni nu se ocupă de acest gunoi. Și gândiți-vă că mai avem 2 ani de zile și intrăm deja în niște penalizări foarte grave. Adică sunt focare de infecție așa de infecție. Peste tot? Da, exact. Adică în jurul satelor sunt în momentul de față, fără excepție, vă garantez chestia asta, fără excepție, că e vorba de Goicea, că e vorba de Bârca, că e vorba de Dăbuleni, Gângeva, dați-mi, nu contează. Absolut fiecare sat în momentul de față este un focar de infecție, care să știți că vă influențează și viața dumneavoastră celor din Craiova. Pentru că... olfactiv, cel puțin, asta se întâmplă cu groapa de gunoi. Deci asta se întâmplă că... cu groapa de gunoi. Exact. Exact. Pe care în orice cartier am locuit și iată chiar și în centrul Craiovei, dacă deschizi geamul seara, este un miros pestilențial, care nu știm de unde vine. Nu există nicio explicație pentru el. Există. Sunt aceste gunoaie care se întind jur împrejurul comunității noastre, și a Craiovei și a localităților limitrofe, și care, vă spun, vor crea probleme foarte, foarte mari pe pânză freatică, pe mediu, pe calitatea solului. Și o să ne mai mirăm peste 10-15 ani de ce noi am ajuns în situația în care suntem. De ce apele sunt uzate așa cum le vedem, că în momentul de față nu mai poți să vorbești de apă curată. Sunt pline de nitrați, nitriți, tot felul de bacterii, care, sigur, ne schimbă calitatea vieții într-un mod nu tocmai ok, să știți. Și cum vedeți rezolvarea la toate aceste probleme? Dacă îmi dați voie sau dacă poate Marian să exprime, e o rezolvare foarte simplă. Simplu, prin disciplină, oficialitățile, din punctul meu de vedere. Trebuie să implice activ da, în comunitate. Primarul, viceprimarul și Consiliul Local trebuie să implice activ în comunitate. La urmă nu cred că e trebuie greu de realizat că e o comunitate mică în mediul rural. Trăim în secolul 21. Dacă noi, Doljeni, nu ne dăm seama că ne ducem spre un drum greșit, nu văd ce vor face copiii noștri mai târziu. Și credeți-mă, vă spun cu mâna pe inimă. Eu am intrat în politică pentru copii, pentru nepoții părinților. Adică ne dorim să facem altceva. O să sperăm că și reușim. Asta era o întrebare pe care vreau să vă adresez. Sunteți totuși destul de realizați sau chiar foarte realizați profesional. De ce v-ar mai trebui o funcție? Eu am ieșit la pensie, pentru mine e simplu. Deci eu și vreți să dați un sens vieții de după pensie, să înțeleg. Eu mi-am cedat, n-am ieșit la pensie, glumeam, am pus-o între ghilimele. Eu mi-am cedat oarecum afacerea copilului și celor din familia mea. Nu mai am o prea mare responsabilitate, sunt decât un training și un observer, așa, deci mă duc decât la situații delicate. Și evident, mai țin și de contracte, mă rog. Dar în principiu mi-am dedicat viața și munca mea pe viitor pentru comunitatea în care trăiesc. Trăiesc acolo de 30 de ani, mă rog, oamenii percep un pic ciudat relația mea cu ei. Pentru că ei se gândesc, dom'le, dar ce-ți mai trebuie, dom'le? Tama primăria vrei să-ți o iei, n-ți ajunge, ți-ai făcut și casă, ți-ai făcut, ți-ai luat, ți-ai dresc. Așa sunt oamenii. Ei nu înțeleg că, de fapt, eu nu vreau să ies în stradă, în comunitatea aia și să nu mai găsesc decât bătrâni pe stradă, peste 10-15 ani, și să n-am cu cine să ciocnesc un pahar de vin dacă vreau să vorbesc cu vecinul, sau să nu pot să discut la o tacla, așa cum se spune pe la noi pe acolo. Cu alte cuvinte, vreți să creați locuri de muncă pentru că... să comunitatea. Asta exact. Doar așa important. Puteți păstra tinerii acolo. Și asta își dorește și acest partid tânăr care... Eu i-am înțeles modul de gândire și, cu toate că eu sunt de esență un tip liberal, cu convingeri liberale, asta pot să spun. Deci pe mine m-a captat foarte mult imaginea acestui partid și mi-a dat impresia, într-adevăr, că se vrea schimbare. Se vrea schimbare cu adevărat. Și nu este glumă. Chiar asta face pro România. Domnul Nisipeanu, dumneavoastră, ce ziceți? De ce oamenii ar trebui să vă voteze și de ce să aleagă pro România? Doljenii ar trebui să ne voteze pentru că ne dorim, în primul rând, schimbare, vrem altceva, avem liderul nostru național la nivel de România, Victor Ponta, care a demonstrat între 2012 și 2015 că a fost o guvernare foarte performantă și vă dau și două exemple. Alocația în 2012 a copiilor era 42 de lei, la ora actuală este 150 de lei. El a pornit creșterea alocațiilor. Salariul minim pe economie era 710 lei, acum este 2230 de lei. Tot domnul Victor Ponta a pornit toată 1250 de lei. Nu, era 710 lei. Da, și acum este 1250. Nu, 2230 de lei brut. Eu vorbesc de salariul brut. 2230 de lei.
Nu mai zic că a dat banii cei care se luaseră în perioada 2010, când a fost perioada de criză, domnul Victor Ponta i-a dat înapoi la profesori, la doctori, la tot ce înseamnă aparat bugetar. Acum vin pe partea cealaltă pentru cei din privat. Vă spun o diferență. În privat este altceva. În privat chiar se vrea performanță și se face performanță. În sistemul bugetar la ora actuală, să mă scuze colegii, prietenii, dar s-au promovat numai oameni care nu sunt profesioniști. Sistemul este foarte... Adică nu pot să promovăm un om care să-l promovăm pe partea inginer, să-l promovăm la spital. Păi dacă îl puneți să vadă planul de achiziții al spitalului, de exemplu, numărul 1, să vadă ce cumpără medicamente și tot, nici nu poate să le pronunțe numele. Că dar știți cum, să știți aibă cum să numesc. Și tu să nu... Ajute, vedeți dumneavoastră, consilierii sunt de acord cu dumneavoastră că pot să te ajute, dar și tu trebuie să ai un pic totuși cât de cât idee. Dar dacă promovezi un inginer la spital și... Cu altă cuvinte, nu sunteți de acord cu oamenii puși politic nu. În anumite funcții? Sunt de acord cu oamenii puși politic, nu pot să spun pentru că fac și eu politică, dar să punem oameni pe competență. Și pe bază de examen? Pe bază de examen. Asta cu în excelent, privată, să sperăm eu că așa dori, va fi. Eu mi-aș dori mâine, ca Pro-România, de exemplu, putem să punem un manager undeva, angajăm o firmă privată, vine, selectează și, dacă corespunde, vine cel de la partid, dacă nu, vine cel bun și nu... Ar fi într-adevăr o schimbare dacă lucrurile ar fi, nu doresc chestia asta, nu zic că nu trebuie să ai grijă, acum să... Nu trebuie să ai grijă și de oamenii din partid, dar puneți-i pe un loc mai în spate, unde se pricepe, până învață, până vedem și vedem după aceea mai departe, dar haideți să încercăm să promovăm oameni profesioniști. Că dacă promovăm oameni profesioniști, o să fie bine și pentru ceilalți. Până la urmă, cred că nu avem încotro. Să știți că viața ne va demonstra în foarte scurt timp că toate lucrurile astea care se întâmplă în momentul de față în politică este, de fapt, o chestie foarte urâtă. Sigur că eu am toată încrederea într-un om politic, sigur că am toată încrederea că el așa, din punct de vedere al viziunii, al modului în care gândește, al modului în care interpretează lucrurile, le poate gândi corect. Dar nu-l poți pe acel om politic pune la cârma unei întreprinderi. Sub nicio formă. Acolo trebuie să ai un om care cu adevărat își demonstrează competența din punct de vedere profesional. Nu poți să ai, cum a spus Marian, la spitalul județean, un lăcătuș sau ce să fie. Înțeleg că managerul de acolo asta. Asta este o problemă foarte mare care se întâmplă de mult timp, da, că oamenii sunt puși politic. Eu m-aș bucura ca prin dumneavoastră să vină rezolvarea într-adevăr. Vă mulțumesc foarte mult. Trebuie să cedăm locul colegilor dumneavoastră. Mult succes vă doresc. Vă mulțumim frumos. Vă mulțumim frumos. Institutul Național de Cercetare Dezvoltare INSEMEX Petroșan, prin Organismul de Evaluare a Conformității Produselor, notificat la Bruxelles cu numărul 1809, oferă servicii de certificare în vederea aplicării marcajului Comisiei Europene pentru produsele aflate sub incidența a 4 directive europene. Obiectivul activității este reprezentat de evaluarea conformității în vederea certificării din punct de vedere al securității muncii pentru următoarele categorii de produse: echipamente, sisteme protectoare și componente destinate folosirii în atmosfere potențial explozive, echipamente individuale de protecție, echipamente destinate industriei extractive, explozivi de uz civil, mijloace ajutătoare la împușcare și obiecte artizanale și de distracție pe bază de amestecuri pirotehnice. Ia uite-o, uite la ea, grația o are de la tata.
Unde s-a dus? A, uite-o, spontană ca mama. Ia, puștul ăsta e campion la basket ca tata. Yes, 3 puncte, frate! Și campion la reciclat ca mama, bineînțeles. Doamne, copiii sunt fantastici! Iau cei mai buni de la mama și de la tata și ajung să ne uimească pe toți. Pentru că oricât am fi de buni fiecare, toți suntem mai buni împreună. De acum, Vodafone și UPC sunt mai buni împreună. Cu cea mai bună rețea de date mobile, cel mai mare număr de canale TV și cea mai bună experiență Wi-Fi pentru fiecare, dar mai ales pentru toată familia împreună. Ready, Vodafone! Acasă sunt toate amintirile noastre. Acasă e cald și suntem împreună și pe oriunde am umblat în viața asta, acasă ne întoarcem. Și tot aici vreau să-mi petrec ultimele clipe. Ajută-ne să ajungem acasă la cât mai mulți români care suferă de un diagnostic incurabil printr-o donație la www.hospice.ro pentru serviciile de îngrijire paliativă la domiciliu oferite de Hospice, Casa Speranței. Măsuri de autoprotecție. Spălați-vă des pe mâini. Evitați contactul cu oamenii care suferă de infecții respiratorii acute. Nu vă atingeți ochii, nasul, gura dacă nu aveți mâinile igienizate. Acoperiți-vă nasul și gura când strănutați sau tușiți. Nu luați medicamente antivirale sau antibiotice fără prescripția medicului. Curățați suprafețele cu dezinfectanți pe bază de clor sau alcool. Folosiți masca de protecție numai dacă suspectați că sunteți răcit sau sunteți în apropierea oamenilor bolnavi. O campanie inițiată de Guvernul României. E un luptător născut. Nici nu are încotro. Fiecare răsuflare e o bătălie în sine. Salvează un micuț luptător. Redirecționează 3,5% din impozitul pe venit către Salvați Copiii pentru dotarea maternităților cu incubatoare. Sistemul RoAlert este folosit în situații de urgență majore, în care viața și sănătatea cetățenilor sunt expuse unui pericol iminent. Astfel de situații pot fi calamități naturale, fenomene meteo extreme, inundații de mari proporții sau dezastre de origine umană. Sistemul RoAlert permite selectarea unei zone geografice în care celulele radio ale operatorilor de comunicații mobile vor transmite, în mod automat, mesajul de avertizare tuturor telefoanelor mobile compatibile cu tehnologia de tip Cell Broadcast din area de acoperire a acestora. Accesați site-ul ro-alert.ro pentru a afla mai multe detalii despre sistemul RoAlert și despre instrucțiunile de configurare a telefonului dumneavoastră în funcție de model și operator. Pentru avertizări meteo, alerte din trafic sau alte tipuri de avertizări care nu fac obiectul sistemului RoAlert, autoritățile vă recomandă să descărcați gratuit aplicația DSU, disponibilă pe App Store și în Google Play. O campanie a Departamentului pentru Situații de Urgență.